voi și bine la un nou episod. De ce mai postez? Asta e întrebarea. Dau tezele! Tezele! Ura tezele. Nu și vacanța de vară. Nu și 1 mai. Nu și 1 aprilie. Te dau tezele, mult de învățat, de-abia mai ai timp. Citești și o carte. Te de ce? Citesc. Ne-am venit citesc. Am vreo 4 subiecte de spus. 4. În 1. Da, știu. 1 este cam... Unul este trădarea. Dacă știți episodul din Claire, este un episod cu făcea balon de Claire. I-am făcut, stai că fie invers, fac nota. Am fost cactus. Și tot sunt bine așa, au zis că m-am rugat și ei pentru așa, facem mai mulți bani. Ăștia, stai chiar nu simt nimic. Ăștia, și a doua zi mă trebuie. Mă uit afară, trădare. Și erau mai multe zerouri. M-au falsificat. Au falsificat banii. Ei nu mai aduc. Sau credeți voi că mai aduc. Și am de acolo, nici măcar n-am văzut o bancnotă cactus pe undeva. Nimic, nici nu s-a întâmplat cum ar fi. Nici dimineața am vorbit și eu cu Mihai, colegul meu. Al doilea subiect este Irina. Haidei. Irina, mește tu Haidei. Mă joc. Bine, regulăm să joc Haidei, jocul ăla cu ferma. Îmi place. Și în plus, am level 28 și mi le șterg. Level 28. 28. E mai greu să faci level ca la Hell of Kevlar. Bine, ca asta vă dar mai puțin mai greu. Ce bine acolo am level 73. Bine că am avut o save. Level 28. 28, nu. Level 28 nu-i nimic interesant, nu-i greu să-l faci, se face într-o secundă. Level 28, doamne, nu mai pot să dorm. Subiectul 3 este... cititul, cartea. Albina Maia și aventurile lui. De ce știu o carte cu titlul ăsta? Nu-mi pasă. Al patrulea subiect este filmele. Este filma. Oricum, am plin de filme. Bine, era plin, dar mai erau câteva tatuaje. Plin de filme și pot să merge ca un DVD player. Și acum și ce fac? Vinerea noaptea. Sau vinerea sau știu ceva să fac. Vinerea amiază sau după amiază. Ne-au scaun, ne-au suc, o pungă cu chipsuri și mănânc. Sau cu pufuleț. Pufulies. Am atâtea filme, mai mult și pe... Mai văd și poate mai joc ceva, poate... Depinde. Aia am level 28. Da, nu nimic, level 28. Și da, am să dau unul bonus. Profesori. Trimestrul ăsta mai încet. Uite, așa mai încet. Ne dau note bune, trimestrul 2. Bai, doamne, mă! Nu-ți bun să arunc nicio minge de tenis. Dar știu ce înseamnă minge de tenis. Ca joci tenis, dar nu tenis de masă. Ia bună, Alexander. Nu vedeți că e pe masă. Ai și o nevoie de soare. Dar unde e Alexis? Nu-mi fură pe Alexis. Dar nu mi-a furat tableta. Cum e asta? Nea, nu-mi pasă. Dolarii cactus. Să-mi fură ideea. Foarte bun. Deci e așa de bine să faci așa ceva. Mai bine de nu se putea. Știu, să mai și mă bătesc. Dar nu-i posibil așa ceva. Sau e? Și ca atât. Și cu acest episod, nu uita,
Nu uitați să dai un like, un share, subscribe și o apreciere dacă ești pe YouTube. Uite, și n-am văzut pe YouTube. Stai, ce? Ia bine, bye bye! Stai, bye bye!